Vrei un prieten cel mai bun? Uite emoțiile. Vrei un inamic aprig? Uite tot emoțiile. Toate emoțiile sunt ale noastre. Toate ne aparțin, indiferent dacă sunt emoții frumoase sau emoții hidoase. Da, ele au două fețe care seamănă, dar nu răsar. Nici măcar atunci când arată aproape identic cum arată gemenii, nu trebuie să judecăm după aparențe. Pentru că emoțiile pot arăta într-un fel foarte diferit de esența adevărată a acestora. În plus, emoțiile se pot distinge și se pot gestiona. Și nu numai că se pot gestiona, dar gestionarea lor este o necesitate, un imperativ atunci când vine vorba despre un discurs sau despre o situație care cere rațiune. Sigur știi deja cum e să ai emoții când vorbești în fața publicului. Și noi știm. Mai întâi de toate, ele sunt copleșitoare și ne provoacă atât de multe, ei bine, hai să le numim simptome, încât nu mai știm ce se întâmplă cu noi sau în jurul nostru. Când treci prin asemenea situații, este foarte greu să-ți mai dai seama ce anume pot vedea cei din public atunci când te privesc. Acest lucru provoacă și mai multe emoții pentru că intervine și factorul imaginație alături de anxietatea de pe scenă. Îți închipui că arăți nu știu cum și că te auzi nu știu cum. Apare în peisaj și factorul panică, tocmai la țanc pentru a strica totul. Totuși, hai să oprim aici acest dezastru în derulare, fiindcă lucrurile stau total altfel în realitate decât le ai în minte în astfel de momente. Pentru început, trebuie să știi că aceste emoții mai sunt cunoscute și sub numele de Public Speaking Anxiety. De fapt, emoțiile de pe scenă constituie un întreg fenomen care, fiind atât de des întâlnit, a fost foarte mult studiat. În ciuda denumirii pompoase, emoția de pe scenă e un lucru absolut firesc și remediabil. McCroskey, un specialist în domeniu, descrie această emoție de pe scenă drept reacție emoțională tranzitorie declanșată tocmai de o situație incomodă, stresantă, căreia te supui, adică susținerea unui discurs în public. Și cum spuneam, nu arată atât de jalnic cum îți imaginezi. Sunt doar câteva lucruri sesizabile din exterior. 1. Vocea tremurătoare. Capacitățile vocale parcă te părăsesc și vorbirea începe să semene puțin cu behăitul de oaie. Cu siguranță am auzit și noi de atâtea ori un glas emoționat, ușor behăitor. Ei bine, cam așa este și glasul nostru când avem emoții pe scenă. 2. Pierderea dicției. Da, scena și publicul au capacitatea de a-ți fura ultimul sfert din fiecare cuvânt. Tu nu-ți dai seama pentru că pe moment în capul tău totul sună ca uns, așa cum ai planificat. Gândind repede și vorbind mai încet decât gândești, rezultă cuvinte neterminate, îngrămădite, fără dicție pe scurt. Acesta e un dezavantaj prin faptul că mesajul tău nu mai poate ajunge întreg către public, indiferent cât de bun ar fi mesajul. 3. Inexpresivitatea tonului vocii. În mod normal, atunci când vorbești, îți ajustezi tonul vocii în funcție de ceea ce spui, în funcție de ceea ce vrei să transmiți și în funcție de importanța frazei spuse. Pe parcursul discursului, tonalitatea trebuie să fie versatilă pentru ca mesajul să aibă impact, iar discursul să nu devină monoton. Emoțiile de pe scenă anulează acest contrast al tonalităților vocii. Discursul devine monoton odată ce toate cuvintele sunt spuse pe același ton. 4. Mișcarea corpului. Anxietatea sau emoțiile de pe scenă te fac să te balansezi în față și în spate sau în lateral, brațele și mâinile stau încordate și se frământă, iar expresia facială e crispată. Per total, din postura pe care o ai atunci când experimentezi emoțiile pe scenă și din mișcarea neobișnuită și involuntară, ceilalți pot observa emoțiile tale. Știi care e drumul pe care îl parcurge anxietatea
până să ajungă la apogeu și să se manifeste înăuntrul nostru, dar și în afară, în mod vizibil. Întâi intră în acțiune adrenalina, corpul nostru secretă anumiți hormoni care, împreună cu starea de agitație provocată de adrenalină, ne taie respirația încet și ne încarcă răspunsurile fizice și emoționale. Este ca o stare de panică experimentată brusc. Inima pompează sânge tot mai repede, iar corpul parcă înțepenește și devine incapabil de prea multe. Și până la urmă, de unde vin toate aceste emoții negative? Frica. Frica naște totul. Ești bine mers în bancă, apoi îți auzi numele de pe scenă și inima începe să-ți o ia la galop. Când te-ai ridicat în picioare, deja ai picioarele muiate și când ajungi pe scenă, te trec toate transpirațiile. Îți este teamă. Teama de a nu fi judecat, teama de a nu te încurca, teama că alții râd de tine, teama de blocaj, teama de exact această anxietate pe care o simți, ce pare prea greu de gestionat. Acestea sunt sursele emoțiilor din timpul discursului public. Așadar, cum gestionezi emoțiile? Ai înțeles că există, că e normal să existe. Ai înțeles cum se întâmplă lucrurile înăuntrul tău și ai înțeles ce se vede și se aude în afară. Ce faci concret pe moment? Sunt două lucruri esențiale și ușor de ținut minte. 1. Respirație profundă. Un moment de pauză este exact suficient pentru ca oxigenul să ajungă la creier și să-l trezească din emoție și din blocaj. 2. Cuvintele se spun pe rând. Nu te grăbi să vorbești, pentru că oricum nu poți scoate pe gură mai multe cuvinte deodată. Există o tehnică știută sub numele de KISS. Keep it short and simple. Mai există câteva lucruri foarte bune de făcut înainte de susținerea discursului. Învață bine subiectul pe care urmează să-l abordezi. Mereu subiectul cunoscut va fi mai ușor de stăpânit și te vei simți mai confortabil vorbind. Repetă discursul cu voce tare. Este un exercițiu benefic. Nu trebuie să te chinui să înveți pe din afară fiecare cuvânt în parte, dar e util să știi ideile pe care vrei să le transmiți. Exersează vorbitul cu dicție, pentru ca ea să nu se piardă pe scenă din cauza emoțiilor. Și foarte important, înfruntă frica. Împreună inspirăm tinerii din România.